Bună, dragii mei! Astăzi vă arăt rețeta de julfă, turtele tradiționale de Crăciun făcute cu cânepă, cunoscute și ca pelincile Domnului sau scutecele lui Isus. Se face un aluat din făină, sare, apă foarte rece, care se frământă bine și se lasă să se odihnească 30 de minute. Se taie aluatul în bucăți și se întind foi foarte subțiri, din care decupați forme rotunde. Turtele astfel obținute se coc pe plită foarte bine încinsă. După ce s-au răcit complet, se învelesc în pânză și se lasă să se usuce cel puțin 3 zile. Julfa se face pe 23 și se împarte în ajunul Crăciunului. Pentru crema prăjiturii se pun într-o tavă pe hârtie de copt 400 de grame de semințe decorticate de cânepă. Se bagă în cuptorul foarte bine încins la putere maximă, se stinge focul și se lasă acolo 10 minute. După ce s-au răcit puțin, se pun în blender, se adaugă 1 litru de apă clocotită și se mixează foarte bine. Se strecoară, se aruncă ce rămâne în sită și laptele obținut se pune la fiert la foc mic. Deasupra va începe după câteva minute să se adună o spumă pe care o luăm cu spumiera și o punem deoparte. Se face acest lucru până laptele nu mai produce spumă. Această spumă se scurge bine de zeamă prin presare și se pune într-un castron. Se adaugă zahăr, vanilie și rom după gust și se amestecă foarte bine. Laptele de cânepă care a rămas de la fiert se strecoară foarte bine și se face siropul pentru turte cu zahăr și arome. Se montează prăjitura punând alternativ straturi de turte foarte bine însiropate și crema obținută mai devreme. Se învelește totul foarte bine în folie și se dă la frigider până a doua zi. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!